Conacul Goleștilor a găzduit pentru a patra oară sărbătoarea Zilei Mondiale a Poeziei. Evenimentul organizat de scriitorul și muzeograful Nicoleta Popa s-a bucurat de prezența a câtorva personalități din viața literară argeșeană și bucureșteană. Am organizat cea de-a treia ediție a evenimentului Ziua Internațională a Poeziei la Conacul Goleștilor. Ne bucurăm că suntem sănătoși și am ajuns astăzi de aici. Avem un număr de 7 sau 8 poeți care vor citi. Invitații principali din acest an sunt Mircea Mursilă și Liviu Mățăoanu. Invitații speciali ai acestei ediții au fost poeții Mircea Mursilă și Liviu Mățăoanu. Evenimentul a debutat cu lansarea cărții proaspăt ieșită de sub tipar despre poezia optzecistă ce poartă semnătura scriitorului Mircea Mursilă. Cuprinde vreo 88 aproape autori din generația optzecistă. Ei sunt mai mulți. Deci dacă într-o antologie făcută de Ulici până în 90 și ceva, cred că erau 140, nu i-am numărat exact, ca numărul foarte mare. Eu am scris despre autorii care au fost activi în ceea ce privește impunerea unei paradigme poetice. Optzecismul. Cartea are o prefață de vreo 50 de pagini în care încerc să explic cum a apărut generația aceasta, care a fost poziția poeților pe care îi cuprinde generația față de așa numită tradiție poetică și față de postmodernism. A urmat o lectură publică din creațiile celor prezenți. Atât am făcut zilele acestea. Am reflectat la 2 versuri și iată, iarna s-a dezghețat și s-a topit. Chiar am văzut la intrarea în cișmigiu o grămadă de oase albe pe un pat de mușchi verde. Mai mult, părea o copertă de carte luată de vânt din coșul de gunoi din apropiere. De acolo am trecut în tinerețe. Când te așteptam ca pe un vis în care mă așezam înaintea porților și așteptam să strige cineva dinăuntru: uitați-vă, e înaintea porților. Cei prezenți s-au bucurat de o atmosferă destinsă și au avut ocazia să viziteze centrul muzeal de la Golești.